astăzi am intrat pe Minecraft și am intrat pe Minecraft care am făcut ce asta? Stați un pic să mă apropiu și mai mult. Deci am intrat în inventoriu, dar nu găsesc lupa. Gata, am găsit-o. Haideți să ne uităm. Stai că țin telefonul în mână. Stai un pic. Gata, am văzut în sfârșit. Deci o să mă întorc și mă duc mai aproape. Stați un pic. Deci am ajuns. Ce grăpastie asta imens. Stați un pic, că trebuie să văd ce e asta. Vedeți că sunt... Ce? Asta nu cumva arată... Stați un pic, că nu pot, că țin telefonul în mână. Că vreau să eu să fac. Dar am văzut ceva când am intrat. Ok. Am văzut ceva și m-am dus înapoi unde... Stai că e ceva acolo. Dar nu m-am dus aici ca să văd. Scrie ceva cu roșu. Ok. Yes. Stai că nu văd. Mă duc să-i iau și eu. Ok. Trebuie să iau și eu ceva ca să văd. Stai un pic să văd și eu. Stai că apropiu camera ca să văd. Că să vede. Stai un pic că se mișcă, că am pus să prea... Ok. Asta, ia uitați. Balerina Capucina. Și... Asta arată ca un schelet de creeper. Deci, creepy de tot. Dar ce este faza cu creeperul ăla uriaș și cu grăpaștia asta? Cred că a explodat un creeper imens de tot și ăla s-a dus după balerina Capucina. Ați înțeles? Și a explodat acel creeper pentru balerina Capucina. După aia, cred că știu ce s-a întâmplat. Celălalt l-a pietrificat și după aia l-a despietrificat. Uitați-vă pentru partea 2, dacă va fi partea 2. Pa, pa!